într-o lume care pare că o ia razna de câțiva ani, după pandemii, acum ne trezim cu din ce în ce mai multă violență în toată lumea și cei care suferă poate tăcut, fără să știe să se exprime, să spună ce anume îi deranjează, sunt copiii și adolescenții. Așa că astăzi mă bucur foarte mult să am alături de mine pe Roxana Mateiu-Vescan, care o să ne ajute să facem un pic lumină pe subiectul acesta, ce ne poate traumatiza copiii. Roxana, ne spui două cuvinte despre tine, te rog. Sigur. Mulțumesc, Cristiana, în primul rând. Așa cum spuneai, numele meu este Roxana. Sunt psiholog și consilier la Centrul de Carieră Orientare Profesională și alumni la UBP. Dar în istoricul meu am lucrat și cu copii preșcolari, școlari, adolescenți și predominant cu studenți, dar am avut așa contact cu toate grupele de vârstă Grozav. până acum. Tocmai de aceea mă gândeam că ești poate persoana cea mai potrivită dintre cele pe care le cunosc eu ca să ne spună un pic din perspectiva copilor și adolescenților și tinerilor ce se întâmplă. Mhm, Așa că, Roxana, hai să trecem direct la subiect. Vrem să discutăm un pic despre traumă, mhm. pentru că termenul este un pic vag. Ne poți ajuta să-l definim un pic și poate să înțelegem diferența între traumă și stres sau Mhm, oboseală accentuată? Uneori mhm. poate nu folosim termenii corecți. Cum facem diferența? Ah, hmm. Uneori cred că se suprapun destul de mult Mhm, termenii aceștia și cum se manifestă, dar și prin faptul că pot să coexiste. Deci mhm, o persoană poate să resimtă stres, oboseală, dar și partea asta de traumă. Um, Pot să fie factori diferiți care vin din toate direcțiile asupra aceleiași persoane, aceleași individ mm, și cumva să fie amestecul acesta de emoții și efecte pe care factorii mhm. din jurul nostru să le aibă. Deci de aceea, Greu efectiv, să eu personal e greu diferențiem, da. să le diferențiem noi. Mhm, Științific, ca să zic așa, mhm, stresul, în primul rând, este răspunsul nostru care apare în momentul în care factori din jurul nostru au o influență asupra noastră mhm, și e ceva mai degrabă nou sau neobișnuit, ceva cu care mhm, nu suntem obișnuiți. mhm, De aceea stresul poate să fie și într-un sens pozitiv, să ne dea motivație, să ne dea cumva așa o direcție, uite, vreau să fac lucrul ăsta pentru că e ceva ce îmi place, sau din potrivă să fie prea mare, mhm, influența aceasta să fie prea puternică, să fie departe de unde sunt resursele mele sau abilitățile mele și atunci mhm. să fie prea mult și atunci este stresul care ne afectează în sens negativ. Ok. Trauma e o discuție foarte largă și în psihologie despre asta, dar am observat cumva că există două direcții sau două tipuri de traumă. Mhm, Una este trauma cu T mare, așa o și numește Gabor Mate, poate e mhm. numele cel mai des Asociat. asociat. Mhm, Da. Deci trauma cu T mare se referă mai degrabă la evenimentele cum ar fi abuz, neglijare, sărăcie, război și așa mai departe. mhm, Nu evenimentul în sine este trauma, ci răspunsurile pe care eu le am. Și sunt răspunsuri automate și adaptări ale corpului și ale minții, evident, la mhm, aceste evenimente dureroase și copleșitoare, care sunt specifice și identificabile. mhm. Asta este trauma cu T mare. Da. Pe de altă parte, mai este această traumă cu T mic, care este mult mai frecventă Mm, în populație și nu se referă la, sau nu este efectul unor situații atât de specifice, mm, ci mai degrabă vine din situații din viața de zi cu zi, dar care au un efect negativ asupra noastră, cum ar fi bullying, comentarii dure din fața profesorilor sau ale părinților, um, mm. lipsa unei conexiuni cu părintele sau primary Da. caretaker. Mhm, Deci poate să fie și ceva ce se întâmplă, dar și ceva ce nu se întâmplă. Adică mhm. niște lipsuri pe care eu le am. Și din păcate acestea sunt mult mai frecvente decât
evenimentele traumatice care pot fi identificabile. Da, da, da. Și uneori poate, cum zici, nici nu ne dăm seama de ele, nu le Mhm. identificăm ca imediata cauză a unei probleme care apare mai apoi și poate e nevoie de Exact, timp ca să identificăm acea cauză, acel punct de pornire exact. a reacției traumatice. Mă gândeam când vorbeai, Roxana, că toți factorii ăștia pe care ai menționat tu și pentru trauma cu T mare, ziceam adineauri, Mhm. pandemii, violență, pare că escalează conflictele peste tot în lume, dar și cele care cauzează trauma cu T mic se găsesc foarte des în societatea Mhm. noastră, nu? Și bănuiesc că asta se resimte la nivelul copiilor. Deci există foarte multe cauze care pot să ducă la traume, chiar și în contextul unei țări europene Mhm. în pace, cum ar fi România, nu? Da, corect. Adică până și, cum ziceam, bullying-ul care este prelungit poate fi tot o traumă până la urmă, Mhm. pentru că efectele sunt pe termen lung. Din nou, trauma nu este bullying-ul în sine, ci modul în Reacția. care eu mă modific Mhm. ca reacție exact la ce s-a întâmplat. Mhm. Inclusiv divorțul poate să fie, de exemplu, un eveniment traumatic sau, dacă nu este divorț, expunerea prelungită la conflictele părinților. Exact. Că uneori divorțul poate fi chiar un lucru Ușurare. pozitiv. Da, Dispare sursa aceea de tensiune din familie. exact. Deci, evident, acestea sunt situații de viață pe care nu le putem evita, nu? Și Mhm, ajung să aibă un impact categoric asupra copiilor. Mă gândeam acum când ziceai că, de fapt, trauma și chiar stresul de care ne plângem cu toții, practic, înseamnă reacția noastră la eveniment. mhm, Și mă gândeam la un alt nume de referință când vorbim despre traumă, la profesorul Bessel van der Kolk, care dădea un exemplu foarte clar. De ce nu toți suntem traumatizați de același lucru? mhm, Și dă el un exemplu cu un copil care e mușcat de un câine. Dacă mhm, copilul e singur și începe să plângă și simte durerea, e foarte înspăimântat, poate nu-l înțelege nimeni sau poate e cineva lângă el, dar îi spune, ei, nu a fost mare lucru, a fost un exact. cățel mic, nu-ți face griji. Aceasta poate deveni o traumă sau o fobie, nu? Mhm, În viață o să fie toată viața frică de căței. Dar dacă are un părinte înțelegător sau, cum ziceai, cineva care are grijă de copil sau un profesor care e acolo și mhm, vede copilul și zice, te înțeleg, a fost o situație înspăimântătoare, reacția ta e normală, pe termen îndelungat asta poate să ajute pentru că mhm, experiența respectivă, oricât ar fi de neplăcută, nu devine neapărat traumă. Deci mhm. există niște factori, nu? Care definesc, nu țin doar de personalitate, să zicem, sunt Cu și factori siguranță. externi care pot să ajute reacția asta să fie mai agresivă, mai acută Mhm. sau mai atenuată. Corect, sunt mai mulți factori protectivi Mm. care pot să ajute în momentul în care apar astfel de situații, proximitatea față de un părinte Mhm. sau o figură de atașament, ca să zic așa, poate să fie un factor protectiv, faptul că îi văd pe ceilalți cum reacționează în mod pozitiv, că Mhm. sunt adulți, că sunt covârstnici, Da. și asta poate să ajute. Sunt și alți factori, cum ar fi vulnerabilitatea genetică pe care nu o putem controla, Da. dar studiile arată că, într-un fel, traumele se transmit și genetic. Dar asta nu Mhm. înseamnă, sau mă rog, răspunsurile, dar asta nu înseamnă că ele sunt activate. Clar. Dar, în momentul în care eu am o vulnerabilitate genetică și mă întâlnesc cu o situație dificilă, e mai probabil să am o astfel de reacție decât Mhm. în lipsa acelei vulnerabilități. Da, da, da. Foarte, foarte interesant. În ultimul an și jumătate am lucrat mult cu profesori din Ucraina și Mhm, am discutat multe cazuri uh, chiar personale cumva. Oamenii mhm, împărtășeau ceea ce simțeau copiilor și acum când vorbeai mă gândeam cum se combină acești factori genetici cu cei de mediu, să zicem, de comunitate, de susținere în familie. Îmi povestea o doamnă că avea 3 copii adolescenți, foarte apropiați ca vârstă, inițial foarte asemănători în comportament, dar când a început războiul din Ucraina, unul dintre ei era în Statele Unite cu o bursă. Și părinții au luat decizia să-l încurajeze să rămână acolo pentru o perioadă mhm, mai lungă decât era inițial prevăzut, ca să-l
protejeze de ceea ce se Mhm. întâmpla. Așa că a venit acasă doar toamna, după mai mult de 7 luni petrecute acolo. Li se părea lor foarte interesant, cumva încercau să înțeleagă ce se întâmplă. Copilul care a fost protejat, care nu a fost expus la Mhm. experiența aceasta traumatizantă termen mai îndelungat, nu-și construise un nivel de, adică nu Mhm. avea niciun fel de mecanism de a se apăra și Exact. suferea mult mai tare decât ceilalți frați ai lui, care Mhm. fuseseră acolo, care probabil suferiseră foarte mult la început, dar care învățaseră cumva să trăiască cu Mhm. ideea asta, cu violența, cu agresivitatea, Mhm. cu ceea ce vedeau în jur, pe când băiatul ăsta care stătuse într-un cocon sigur o vreme, într-un fel, știi, eu, nefiind specialistă, m-aș aștepta să aibă odihna necesară, forța să facă față Mhm. mai bine și dimpotrivă nu era caz. Mhm. Deci interesant cum factorii ăștia genetici împreună cu cei familiali pot să influențeze copiii. Și poate, Roxana, am dreptate să zic că nu putem da nicio definiție și nu putem defini niște comportamente neapărat, ci trebuie să luăm fiecare caz în parte? Sunt câteva Mhm. comportamente poate specifice, Mm. dar sunt destul de greu de identificat pentru că, mai ales atunci când s-au făcut studiile pe ce înseamnă traumă și răspunsul la traumă, uh, se merge foarte mult pe autoraportare, adică eu Ah. spun ce s-a întâmplat, ceea Mhm. ce și mintea noastră încearcă să ne protejeze și atunci se poate să distorsionăm un pic Înțeleg. Da, și aici intervine amintirile. Da, ajutorul specializat, să zicem, care da, trebuie să corect. apară. Da, da, sunt câteva lucruri specifice, cum ar Mhm, fi partea asta de separare a minții de corp, ca să zic mhm, așa, cumva că nu sunt conștient de nevoile corpului meu, de trăirile corpului meu și asta, într-un fel, uneori o luăm în sens pozitiv, mhm. alteori s-ar putea să nu. De exemplu, Da. inclusiv faptul că pot să lucrez foarte bine sub presiune sau intru în flow și nici nu-mi dau seama că mi-e foame, totul de conectare este. Chiar dacă are și niște efecte pozitive sau mă ajută în anumite situații, totul de conectare este. Mhm, mhm. Partea asta de disociere față de gut feelings, faptul că eu nu mai am așa de multă încredere în instinctele mele, Mm, tot un rezultat al traumei este. De înțeleg. exemplu, Gabor Mate, sau mă rog, zicea de partea asta de răspuns fight or flight, care Da, este răspunsul la amenințare. În timp au apărut și reacțiile de freezing, de înghețare, da. sau mai este unul de Walking. fawn, da, adică Da. de a face pe plac celuilalt. Mhm, Astea nu ne da. ajută per se, pentru că vin cu și mai mult efort, vin și cu și mai mult, cu mai multe resurse pe care eu trebuie să le dau Mhm. și nu mă ajută pe termen lung, pentru că, de exemplu, un animal poate ieși din starea de freezing, căprioara, care a dispărut, Fuge. Mhm, da, exact, la un moment dat, dar corpul nu o să mai facă asta și mhm, rămâne în starea asta pe termen lung, ceea ce vine cu foarte multe efecte și de cele mai multe ori se văd ca și boli mhm. fizice. Mă Da, bucur care mult pot... că menționezi aspectul ăsta fizic. Chiar Da. mi se pare un aspect care trebuie punctat foarte bine, pentru că mă gândesc, poate ne ascultă și adolescenți, ei poate Mhm. au interesul ăsta și ar vrea să înțeleagă un pic cum se simte, ce înseamnă, cum pot își dea ei seama că ar fi cazul să apeleze poate să vorbească cu părinții sau cu Mhm. profesorii sau să ceară să meargă la un psiholog, pentru că sunt niște semnale de alarmă. Deci chiar te încurajez să ne spui un pic ce efect are trauma asupra corpului fizic. Deci, pe de o parte, sunt reacțiile sau simptomele de boli mentale și aici mă Mhm, refer mai degrabă la anxietate, probleme de, noi le numim de internalizare sau de externalizare. mm, Internalizare în sensul de mă închid în mine, nu spun mai departe care îmi sunt problemele, stau eu cu ele, dar nici nu le rezolv. mhm, Externalizare, mai departe partea asta de agresivitate verbală sau fizică, asumare de riscuri și așa mai departe. mhm, Dar, pe parte fizică, unul dintre cele mai des întâlnite este sindromul colonului iritabil, care mm, nu are nicio cauză fizică, este cel mai adesea asociat cu stres și anxietate, care vin din urma unei traume. da. Um, care, poate să aibă diferite manifestări pentru fiecare dintre noi, dar asta este dintre cele mai întâlnite. Mhm, În momentul în care apar dureri de stomac, dureri de burtă, de cap, care nu au clar
o cauză fizică, cel mai probabil e ceva acolo care din mintea noastră s-ar explica sau sunt niște factori psihologici care sunt de fapt cauza și nu neapărat ceva fizic. Ok. Efectiv, Deci, nu știu, și durere. probabil, da, exact. Probabil destul de mulți ne confruntăm, nu? Deci ai poate în situații de stres extrem. Știm, mă gândeam acum când sunt copiii mici, nu? Când nu vor să meargă la graniță și zic că îi doare burta. Da. Nu e doar imaginația lor, poate că anxietatea aceea de separare chiar duce la o senzație de durere fizică, chiar îi doare burtica. Da. Asta se întâmplă adesea fie că ai anxietate de separare și vreau să rămân acasă și în situațiile în care ceva se întâmplă la grădiniță și nu-mi place. Exact. Că e, nu știu, orice, poate să fie de la orice, colegi, o reacție se cu poartă, o interacțiune cu un coleg sau cu exact. una dintre educatoare. Da, dar se manifestă la nivel fizic, mai ales la copii care nu știu sau corpul copilului, mintea copilului nu știe să prelucreze altfel. Da, sau să verbalizeze, nu? Să spună ce s-a întâmplat și atunci corpul spune tot. Iarăși mă gândeam la cartea profesorului Van der Kolk, the Body Keeps the Score, nu? Asta spune destul de multe, faptul că fizic suntem afectați de aceste probleme și e oarecum interesant că corpul se și reface un pic mai greu. Uneori chiar după ce, dacă reușim să identificăm cauza și eliminăm cauza, totuși problemele încă persistă. Deci să zicem, e nevoie de o atenție mai îndelungată. Ce ne spui, Roxana, despre efectele asupra capacității de învățare? Vorbim despre copii, despre adolescenți care merg la școală. Cum îi afectează trauma în procesul de învățare? Și mă gândesc că, pornind de la faptul chiar că de fapt, creierul se schimbă atunci când este traumatizat. Fizic apar modificări la nivelul creierului. Ce impact poate avea asupra învățării? Cel mai adesea, din ce am citit din literatura de specialitate, sunt afectate ceea ce se numesc funcțiile executive. Asta înseamnă controlul inhibitor, memoria de lucru și partea asta de atenție. Ele sunt afectate cel mai ușor, dar în adolescență mai avem o etapă de dezvoltare a creierului și dacă copilul merge la școală sau adolescentul merge la școală, învață, se implică în procesul de învățare, efectele pot fi ameliorate. Sau vine așa un contraefect care nu lasă să existe efectele acestea pe termen lung. Și atunci creierul să nu fie afectat. Da, îmi place ideea asta. Ca profesor îmi place mult faptul că învățarea poate să fie de folos nu doar în modul în care ne gândim, ci chiar într-un fel terapeutic, să zicem. Faptul că te implici și ziceai de starea aceea de flow, nu? De flux în care intrăm când suntem stimulați corespunzător, ne place ceea ce facem și atunci efortul nu mai e perceput ca fiind o treabă extraordinar de grea, ci ca o provocare plăcută, să zicem. Exact, da. Deci efectele pot să fie atenuate. În schimb, dacă sunt evenimente traumatice, cum este acum războiul, în care clar nu mai pot să merg la școală sau mi este limitat foarte mult accesul la educație de orice fel, că poate fi și, nu știu, pur și simplu faptul că citesc ceva și mă deconectez un pic de la realitate, atunci, da, efectele sunt vizibile pe termen mai lung și o să-mi fie mai greu să învăț, o să-mi fie mai greu să îmi folosesc memoria de lucru, să operez cu niște elemente cu care ar trebui, nu știu, un număr de telefon, să-l rețin, să-l scriu. O să-mi fie mult mai greu să fac lucrurile acestea. Am observat și o lipsă, așa, ce ziceai tu, procesele acelea logice. Undeva se rupe ceva, adică copiii care trec prin traume extreme înțeleg când li se explică ceva, dar nu pot să deducă ce înseamnă asta. Am văzut odată un caz cu un copil care avea o problemă la clasă și era o discuție ceva de genul mama îi spune unui copil du-te la magazin și cumpără lapte și dă era o problemă de matematică de fapt și dă niște indicații cât lapte să cumpere și
profesoara întrerupe ca să creeze un pic de tensiune, să zicem, în clasă, în sensul interesant, când ajunge copilul acolo, zice, ce credeți că o să facă copilul? Și un băiețel ridică mâna și zice, o să cumpere un cățel. Și profesoara zice, păi, de ce spui asta? Și pentru că eu întotdeauna mi-am dorit un cățel. Deci el, după aceea, vorbind cu terapeutul școlii, s-a descoperit că el într-adevăr avusese o traumă și nu se gândea deloc la matematică și nu dedusese că dacă mama trimisese copilul din problema asta să cumpere lapte, o să cumpere lapte. Nu putea să facă legătura. Ceea ce clar afectează, nu? Gândirea asta logică, parcursul pe care îl facem când judecăm. Exemplul acesta merge foarte bine pe teoria minții, care se referă la faptul că undeva pe la 4-5 ani copiii încep să înțeleagă că ce e în mintea mea nu e și în mintea celorlalți. Și atunci, chiar dacă eu vreau un cățel, pot să-mi dau seama că altcineva nu are aceleași dorințe ca și mine, care din nou ține de inhibiție, în primul rând de control inhibitor și tot de funcțiile executive. Deci cel mai probabil că dacă era un școlar mic, s-a prelungit sau încă nu a reușit să-și dezvolte atât de bine teoria minții încât să-și dea seama, băi, stai că era într-un stadiu anterior cumva, mai mic decât vârsta reală. Și, Roxana, am vorbit de efectele asupra corpului, de efectele asupra învățării și hai să terminăm uitându-ne puțin la efectele asupra comportamentului. O să discutăm, o să facem noi un alt videoclip despre profesori, dar acum, tot așa, din perspectiva copiilor, a tinerilor, ce fel de comportamente pot să apară și când să-și dea ei seama, parcă nu reacționam eu așa? Acum, ce e important să ne dăm seama că este ceva normativ și se întâmplă de obicei în adolescență, sunt câteva caracteristici. Pe de o parte, toți adolescenții au un nivel de emoționalitate negativă mai ridicată. Asta înseamnă că adolescenții față de copii sau față de adulți resimt mai mult și mai des și mai intens emoții negative. Asta se întâmplă în adolescență, are legătură cu alte lucruri. E normal să se întâmple. Da. E o etapă de dezvoltare, nu? Da, exact. Asumarea de riscuri este iarăși un comportament care se întâmplă în adolescență și e normal să se întâmple, pentru că există două sisteme în creierul nostru care se dezvoltă asincron și atunci adolescenții sunt mai predispuși la asuma riscuri. Nu foarte calculate întotdeauna. Da, exact. Așa, astea două și mai este partea aceasta de credințe de invulnerabilitate, să zicem. Adolescenții foarte des se continuă și în perioada adultă, dar mai ales în adolescență apare cumva ideea asta că nu o să mi se întâmple fix mie. Mă duc pe stradă și am auzit de la nu știu ce coleg că, nu știu, a condus în influența alcoolului și a făcut accident, dar e ok, eu pot să dau că nu o să se întâmple. Da. Deci asta este foarte accentuată în adolescență. Pe lângă asta, ca și efecte comportamentale sau emoționale, ar fi tot partea aceasta de depresie, dar mai mult decât emoționalitate negativă, ci efectiv simptome de tristețe profundă și îndelungată, anxietate, partea asta de tot timpul îmi fac griji legat de viitor și tot încerc să-mi caut căi de scăpare, dar pentru niște scenarii care nu s-au întâmplat și care nu știu că o să se întâmple. Dar care par reale în capul meu. Cumva le-am făcut, le-am dat viață. Partea asta de mai bine mă gândesc la toate lucrurile rele care se pot întâmpla decât să se întâmple și să mă ia prin surprindere. Asta nu e tocmai sănătos. Da, devine ca o profeție care se îndeplinește singur, dacă gândim așa, nu? Exact. Cum ziceai, și pentru noi adulții, poate, de multe ori ne lăsăm copleșiți de probleme, de griji și ne facem... Ne îngrijorăm foarte tare pentru lucruri care încă nu s-au întâmplat sau nu suntem în situația respectivă, dar anticipăm că dacă o să se întâmple. Da, și mai este partea asta care este și o strategie de a încerca să facem față emoțiilor, partea de ruminare. Ruminarea înseamnă faptul că iau o situație și tot stau și mă tot gândesc că ce s-a întâmplat și eu ce am zis și celălalt ce a zis.
și cumva nu dorm noaptea, pot să se întâmple și asta pentru că creierul meu tot Mhm. creează acolo scenarii, um, sau dorm prea mult pe Mhm. partea opusă, dar nici asta nu este o strategie pentru că practic mă ține blocat în situația aceea, nu mă ajută să rezolv problema, ci mă ține într-un loc blocat. Lucrurile astea sunt dezadaptative, sunt nesănătoase și merită să ne gândim că, ok, poate că nu e ceva tipic și nu toată lumea se confruntă cu ele și atunci ar fi bine să văd care ar fi alternativa. Perfect. Deci, Roxana, dacă ar fi să închem videoclipul ăsta care este despre efectele traumei asupra copiilor și adolescenților, ce sfat le-am putea da copiilor și adolescenților de data asta? Dacă se confruntă cu orice ai povestit tu de aici, ce ar trebui să facă? Să se consulte cu un adult, că e profesor, că poate e psihologul școlii, dar să vadă, ok, e ceva ce e normal să se întâmple sau e ceva tipic sau mai Mhm. degrabă poate că aș putea găsi și o alternativă. Mhm. Um, Da, merită și să vorbească cu prieteni, doar să ia în calcul că fiecare avem astfel de strategii și s-ar putea ca să le găsim pe cele care funcționează, dar să învățăm și altele care nu ajută. Mhm. Dar suportul social e important oricum, dar să am un adult în care să am încredere și să pot merge să zic, hei, uite, something's wrong, ceva nu Mhm. merge. Da. Mulțumesc foarte mult, foarte, foarte util și sunt convinsă Și că eu mai ales mulțumesc. venind din partea cuiva tânăr care lucrează cu tineri, o să aibă și mai mare relevanță mesajul tău. Mulțumesc foarte mult, Roxana! Mulțumesc și eu.